Vă recomandăm cu drag să veniți la Straja, dar neapărat să verificați prognoza meteo înainte. Salutare, dragilor! bună! Sunt Flaviu Și Luminița! Și astăzi vă salutăm din județul Hunedoara. Am hotărât să mergem la Pârtea Straja și ne-am cazat în Lupeni. Ca să ajungem din Lupeni în Straja trebuie să luăm o telegondolă. Așa că o să vă arătăm traseul până la telegondola Lupeni. De aici începe drumul către telegondolă. Sunt câțiva kilometri pe un drum destul de îngust. Hai, cățeluși! De aici se poate urca spre Straja, dar nu cred că este recomandat pentru mașini mici și în partea dreaptă mergem spre telegondola Lupeni. La bază este o parcare cu 600 de locuri. Aici este parcarea. Prețul pe o zi de parcare este 25 de lei, sau dacă stați mai puțin de 8 ore, se percepe un tarif de 3 lei pe oră. Ne îndreptăm spre telegondolă să luăm bilete. Un drum cu telegondola Lupeni Straja e 15 lei, dar trebuie să vă și întoarceți. Deci 30 de lei pe zi. Dacă cumpărați o cartelă de o zi de 120 de lei, aveți acces la toate instalațiile din stațiunea Straja. A fost o idee bună să lăsăm mașina în Lupeni și să urcăm cu telegondola, pentru că o parte din drumul care urcă până la Straja nu este dezăpezit și nici parcarea nu este dezăpezită. Așa că trebuie probabil să avem o lopată ca să putem ieși după aia. Mi-am avut o mică problemă cu placa, așa că va trebui să închiriez. Prețul este ca peste tot, 50 de lei pentru echipament, dar o să iau doar placa și plătesc 30 de lei, pentru că am buții. Și acum să urcăm pe pârtie!
Și spune-ne cum a fost? A fost foarte drăguț, a fost intens, dar partea e excelentă. Cozile mici, n-am stat mult, a fost foarte mișto. Doar vântul și... Acum la sfârșit a fost un vânt. Wow, mă mir că funcționa pârtia. Dar să știi că ai progresat mult față de anul trecut. Țin minte că anul trecut mergeai așa mai încetișor, acum abia mă țin după tine. Aș zice că a fost o zi de succes la pârti. La jumătatea pârtiei principale se află Crucea Eroilor de pe vârful Straja. Această cruce a fost ridicată în memoria celor 800 de soldați care au luptat pe Valea Jiului în luptele din 1916. Crucea a fost ridicată în 1996. Este imensă! Ultima zi pe pârtie am prins-o cea mai senină, dar și cea mai friguroasă. Este atât de frig, la 1800-2000 de metri, cred că sunt minus 15 grade. Bate un viscol și îți gheață mâinile instant. Și acum o mică demonstrație ca să vedeți cât de tare bate vântul. Nu-l mișc! Dacă vrei să-ți faci poze de Instagram, îți îngheață degetele. Sperăm să prindem niște cadre mișto atât cât ne ține bateria, pentru că telefonul meu a cedat în 15 minute de când am ajuns aici. Vă recomandăm cu drag să veniți la Straja, nu prindeți aglomerația de pe Valea Prahovei nici în zilele de weekend când este cel mai aglomerat. Dar neapărat să verificați prognoza meteo înainte.
Dragilor, mulțumim că ați fost alături de noi în micul nostru sejur de schi la Straja. Dacă v-a plăcut video, nu uitați, dați un like și distrugeți acel buton de subscribe. Ne vedem la destinația viitoare! Pa, pa!